suprafața C urmează Bogosa, Amalia și pas cu Denisa Gabriela. Se pregătesc pentru suprafața A, Dorca. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Am câștigat în prima repriză cu Nippon, Maua și Gedan în prima repriză. Adversarul n-a mai putut să continue. Adversarul fiind un prieten bun al meu de la sală. În luptă suntem adversari, iar în afară prieteni. Vreau să-i mulțumesc domnului Florian Nicolae pentru susținere, antrenorului meu de la Giurgiu, George Rădoi, și celui din București, sensei Nicu Stoian. Yeah.
A fost un meci destul de puternic împotriva unui luptător, Iacob Mirel, care este campion european la minus 80. O decizie, lumea spune, controversată, însă asta a fost decizia arbitrilor, nu pot să comentez mai mult. Lumea a văzut ce a avut de văzut, am luptat așa cum mi-am dorit, a fost totul în regulă și sunt mândru de asta. A fost un meci foarte bun în pregătirea mea, să văd în ce stadiu sunt pentru campionatul european care se va desfășura pe 9 mai la Berlin, în Germania. Adversarul a fost un adversar ok, nu de nivelul meu. A ieșit un ipon frumos și așa sper să fie și pe viitor. Aici, Nicomar, și ea cu tine locul 3.